Salutare, oameni buni, bine ați venit la un nou episod. De data asta suntem singuri, din păcate, nu-i problemă, că e mai bine. Da, deci, efectiv, a trecut o oră și filmez iar. Pentru că vreau să fac 2 episoade pe zi, pentru că filmez doar 10 minute. Nu mă condamnați. Da. Primele 22 de secunde, 23, 24, 25 au trecut. Da. Cred că sunt cel mai tare om ever. Ești bă. Eu stare, așa-i. Și-a venit și amicul meu să joace Anthem. Și pe el. V-am arătat ce aia cu cel mai tare bug ever. Pe serverul ăla am bani, pentru că m-am luptat cu un admin. Tehnic, i-am spart așa avea acoli. Tătul numai, cuțitul suprem. De probleme. Bă, poliție, da, poliție, mă, ce fac, bine. Bun, deci oameni buni, sunt friendly, vă caută. Oh my! Deci hai bă, ne băgăm la eventurile astea. Hai, primul care dă drop-ul e a meu. Oh, mă! Robert T12 for 2 defense potion. Da, nu se pot. Da, deci oameni buni. Nu știu ce să fac, pentru că sunt cam stat în momentul ăsta, de ce sunt un mare boss. Observați-mă roboțelul din spatele meu. Ar fi foarte tare dacă gen ai putea pune robotul să care chestii. Sau de astea, să care companiile chestii. Super. Oh my god, ce ne dă asta, vedeți? Oh my god. Oh my godness. Oh my god, mi-a dat Cold Flash Chapter. Da, deși este Tier 4, aceste sceptre pentru sorcerer se găsesc foarte greu. Am primit ceva mai bun, tra-la-la-la-la, la-la-la-la. Am devenit și noi mai buni, tra-la-la-la-la, la-la-la-la. Suntem și noi mult mai tari. No, stați că mergem și noi până la Guild Hall să vedem și fac băieții. Dacă guildul mai există. Pășim pe covorul legendar al Guild Hall-ului. În pana mea mersă. Și vedea Guild Chronicle. Oh my god, this leader! M-a făcut leader! Pentru că am adus 1200 fame. 1200 guild fame. Alianței noastre frumoase. Liderul e tipul ăsta cu care sunt un prieten foarte bun. Cu ce mai înțeleg bine cu ăsta. Deci ăsta e unul din cei mai buni prieteni a mei și ăsta nu ăsta. Și ăsta e unul foarte bun. Da, acum vă prezint prietenii mei, ca să știți. Yeah. Uite, ăsta e cel cu care filmăm. A adus 0 guild fame. Rușine Mihnea. Și ăsta era unul din cei mai buni prieteni a mei. Și mi-a stricat ecranul din nou, pentru că... Da! Pula, doamne, cât guild fame mi-e trebuie! Ești băi, și ați văzut, bă? Ăla era un număr! Ok, deci acel număr posibil, inexistent, a făcut să mă piși pe mine de frică. Și eu, om normal, are atâta guild fame. Au făcut un drop, cineva a făcut un drop. Gata, hai, move. Get moving! Unde e pana mea? Open mystery box, nu mă interesează. Am luat-o, bă! Ați văzut, mă! Am luat-o! Da, deși este Tier 4, sunt multe mine ca o robă mai bună. Dar acum ne vom trăi viața prin Nexus. Deci, pun pauză la video, revin dacă găsesc ceva iteme mai tari și filmă, ok? Pa, lume, ne vedem again. Poate vine și prietenul nostru. Pauză, baby! Deci, în final, n-am găsit nimic bun. Încheiem episodul aici. 4 minute. N-au meritat. Dați like. Pa!